Trăvărule, că am adus și aici 3 AMG. Hai la plimbare. Te-ai pus centura, te-ai pregătit, da? Poți să-ți dai drumul la masaj dacă vrei în spate, că îmi dau și eu aici în față. Chiar dacă o să mergem mai agresiv un pic. Vreau să-i dau aici pe funcțiile astea de Dynamic Select și Dynamic Data, să vedeți și voi în timp real. Ia uitați aici, Newton metru, boost și câți kilowatt consumă mașina când mergi tare. Am lăsat-o să se încălzească, să nu vă mai aud în comentarii că e vărule, ia uite aici, da, stă apa sus, deci putem să ne jucăm. Spectacular! Pentru că vorbim despre motorizarea 63 AMG, motorul de 4 litri de la Mercedes cu 615 cai putere pe acest superb S-Class. Aș putea spune că este mașina mea preferată, S-ul 63 AMG și verde. După cum vedeți și voi, nu știu dacă se aude la voi acolo și sunetul evacuărilor, dar vă spun eu că este unul demențial, te unge pe suflet. Mercedes AMG folosește sunetul operei și a filarmonicii de la München, nu? Stuttgart, filarmonica din Stuttgart, pentru că avem aici ștanța AMG și filarmonica din Stuttgart își face foarte bine treaba. Mai lăsăm un pic cauciucurile să se încălzească și ele și după care facem și o plecare frumoasă de la semaforul nostru preferat, de unde v-am arătat celelalte plecări și cât de puternice sunt mașinile sport pe care le-am avut în stocul Flu Autoliz. Pe 0,50 la oră. Pe 0,50, da. 0,49, că la 50 e posibil să greșești acolo 0,1 și să calci legea. Așa că vreau să vă mai arăt, pentru că sunt sigur că v-a atras atenția pachetul acesta individual și scaunele AMG. Vreau să vă arăt și să vă precizez că mașina are sistemul high-end de la Burmaster, acela cu care vine echipat și Maybachul, adică avem tweeterele care ies din uși. Frumos, avem aici și un oarecare dans al tweeterelor. Am dat mașina pe Sport Plus, o să mai fac încă o dată o verificare să fim siguri. Să avem aici toate modurile. Deci nu vă faceți griji. Ce mai îmi place foarte mult este acest ceas elegant. Și pregătiți-vă, rămâneți în continuare alături de noi să vedeți plecarea de pe loc și să vedem dacă pleacă mai tare decât seria 7-le 4x4 de 530 de cai putere sau decât Lamborghini Urus, RSQ8, GT AMG, ce am mai făcut? M4 Competition. Superb! Deci îmi place foarte mult cum merge, dar de precizat este că nu pleacă mai tare decât seria 7-le cu motorizarea 4x4 de 530 de cai putere. Și știu și de ce, pentru că știți bine, cei care cunoașteți diferența dintre cutiile celor de la Audi, Mercedes și BMW, iar această cutie nu îți permite o plecare de pe loc prea brutală, tocmai ca să nu rupă sau să nu o uzeze în timp prea tare și să se rupă cutia sau elemente care sunt în ea și fac acolo posibilă deplasarea. Sunetul e peste toate. Sunetul într-adevăr este peste unul. Urus. Urus este foarte brutal, ce-i drept, la plecare, adică se aud mult mai tare tobele și bangs and pop se aud foarte tari, sunt foarte brutale la fel la plecări și la sunet, dar evacuările de pe AMG într-adevăr îți unge sufletul și nici nu deranjează foarte tare în trafic, dar atunci când pleacă un pic de pe loc, S-ul, simți toți căluții aia cum rup asfaltul efectiv, adică clar plecarea de pe loc, da, deci acolo un 5, 10, 50 de metri nu este la fel de brutal ca celelalte mașini, dar după aia îți dai seama că mașina este una foarte puternică. Deci e incredibil cum poate să plece de la
49 la 50 la oră este ireal. No, nu face nicio mașină așa. Să mergi, să fii în mers și să aibă prost atât de mare. Sper că ați auzit și voi. Sper că ați auzit și voi când dai inferioară cum se aude mașina asta și cred că, să nu exagerăm, dar cred că este pe acolo cu un SQ8 modificat, știți voi de cine vorbim, da? Dar mașina asta este una impresionantă. Așa că dacă îți dorești o jucărie și o mașină de lux, o limuzină, te aștept la Flow Autolist pe Splaiul Unirii numărul 955-963 pentru că am adus S63 AMG.